Gânduri cu privire la Perfect Crown în ultimele 2 episoade. În primul rând, cel mai important gând pe care vreau să-l zic este că am văzut speculațiile cum că lumea spune că probabil prim-ministru o să ajungă să fie personaj negativ. Eu nu cred. Eu nu cred că iubitul meu soț din Pacinco o să fie personajul negativ. Nu cred că este o persoană atât de influențabilă și nu mi dă genul ăla de vibe de personaj care numai de-a dracu și de-a naibii că i-a fost furată gagica o să fie nasol. Deci chiar nu cred chestia asta. După care al doilea lucru pe care voiam să-l zic este că îmi place în continuare foarte mult de Regina și ce voiam să menționez este faptul că apreciez că au ales pe această actriță, în primul rând pentru că este foarte frumoasă, e de o perfecțiune incredibilă. Dacă mă întrebați pe mine, mi se pare că uneori, pentru mine cel puțin, ea fură mai mult atenția decât o face eu. Și pe lângă asta, mă bucură cumva faptul că au lăsat-o să fie super frumoasă, să fie super superbă, să fie elegantă, fină, etc. Mai ales că e personajul negativ, pentru că deja e clișeul să vezi un personaj negativ care poate nu e cel mai frumos sau nu e la fel de frumos ca protagonista, dacă știți ce spun. Îmi place foarte mult de ea, lăsând la o parte unele crize pe care le face, mă rog, pare un puțin stabilă emoțional, mi-a plăcut să fie un pic mai composed, mai adunată. Dar oricum îmi place maxim de ea ca personaj. Cred că e posibil să fie din tot serialul ea să fie preferata mea împreună cu prim-ministru. Prim-ministru e subiectiv, dar ea ca personaj. În fine. Și așa ca evoluție e ok, este fain, foarte simpatice interacțiunile dintre principali, un rom-com clasic, nu am nimic de comentat. Cel mai mult sunt curioasă de cum o să ajungă Ian ca rege și am o bănuială, sincer să fiu, nu cred că se va anunța ceva legat de testament. Bănuiala mea, sinceră și proprie și personală, este că e posibil ca însăși regele să abdice. Cumva din propriu acord. Că pare un copil foarte perspicace, pare că știe ce mișcă pe acolo, așa, în sufletul lui, mai ales inclusiv când a acceptat uniunea celor doi. Așa că asta este bănuiala mea deocamdată, dacă mai am alte păreri pe viitor vi le zic, dar da, voi ce părere aveți? Ce conspirație aveți? Credeți că domnul prim-ministru va deveni evil? Let me know!